Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Vreau să citesc în Matei 7, versetul 12 sau 11, pentru a începe. 7, 11, este un text foarte cunoscut. Deci dacă voi care sunteți rei știți să dați daruri bune copiilor voștri, cu atât mai mult Tatăl vostru care este în cerul vă va da lucruri bune celor ce le cer. E un studiu foarte interesant să te uiți modul cum Dumnezeu dă. Modul cum Dumnezeu dă. Pentru că cuvântul ăsta a da, modul cum Dumnezeu dă, este variat și divers. Și când mă uit la Scriptură, văd că uneori modul cum Dumnezeu îți dă e destul de particular, e destul de deosebit. Hai să dau o ilustrație din Scriptură. Geneza 32, versetul 9. Iacov a zis, Dumnezeu tatălui meu Avram, Dumnezeu tatălui meu Isaac, Tu, Doamne, care mi-ai zis, întoarce-te în țara ta și în locul tău de naștere și voi îngriji ca să-ți meargă bine. Eu sunt prea mic pentru toate îndurările tale. Versetul 11. Izbăvește-mă, te rog, din mâna fratelui meu, din mâna lui Esau, căci mă tem de el, ca să nu vină și să mă lovească pe mine, pe mame și pe copii. Cunoști textul, este când Iacov se întoarce și află că fratele lui vine în întâmpinare cu 400 de oameni. Și intră într-o panică, intră într-o criză, chiar mărturisește în rugăciunea lui, mă tem să vină să mă lovească și am soții, am copii, mă tem pentru familia mea. Și se roagă, Doamne, izbăvește-mă. Și Dumnezeu îl va izbăvi. Dar e foarte interesant să observăm primul lucru care îi se dă, care sunt pașii către această izbăvire. Primul lucru care îi se dă, mă duc la versetul caut verset 24. Iacov însă a rămas singur. După ce a trimis familia lui și așa mai departe. Biblia zice, și a rămas el în urmă. Biblia zice, Iacov a rămas singur. Atunci, un om s-a luptat cu el până în reversatul zorilor. Păi stai un pic. El tocmai strigă, Doamne, izbăvește-mă, Doamne, scapă-mă. Și ce îi se dă este o luptă. Ai. Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor. Cere izbăvirea, dar izbăvirea vine în forma unui adversar. Ai. Și Biblia, Scriptura continuă și spune așa, atunci un om s-a luptat cu el până în reversatul zorilor. Văzând că nu-l poate birui, omul acesta l-a lovit la încheietura coapsei. Așa că i s-a scrintit încheietura coapsei lui Iacov. Pe când se lupta cu el,
Omul acela a zis, lasă-mă să plec, că se revarsă zorile. Dar Iacov i-a răspuns, nu te voi lăsa să pleci până nu mă vei binecuvânta. Omul acela a zis, care ți este numele? Iacov a răspuns el. Apoi a zis, numele tău nu va mai fi Iacov, te vei chema Israel, cel ce luptă cu Dumnezeu, căci ai luptat cu Dumnezeu și cu oamenii și ai fost biruitor. Iacov le-a întrebat, spune-mi te rog numele tău. El a răspuns, pentru ce îmi cer numele? Și l-a binecuvântat acolo. Iacov a pus locul acelui pe el, fața lui Dumnezeu, căci a zis el, am văzut Dumnezeu față în față și totuși am scăpat cu viață. S-a rugat pentru izbăvire, dar a venit luptă. Și când a biruit, a primit un nume nou. Cum te cheamă? Iacov, înșelător. Nu s-a mai fi numit Iacov, ci Israel. Cel care se luptă cu Dumnezeu sau prințul lui Dumnezeu. Israel. Și s-a schimbat numele. Și pentru că cel care s-a schimbat numele venea de sus. Nu este o schimbare de nume la primărie. E o schimbare de nume în univers. Cu acest nou nume, n-avea cum Esau să-l doboare. S-a rugat pentru izbăvire. Dumnezeu a zis, ok, izbăvirea ta, ai nevoie de un nume nou. Dar acest nume nou n-are cum să vină doar să cadă din cer. Va trebui să te lupți, Iacov. Îți dau oportunitate să capăți un nume nou. Îți trimit un om cu care să te lupți. Și chiar când Iacov când se termine această luptă, în perspectiva lui Iacov, nu se plânge, un om a venit să se lupte cu mine. Nu. Zice, am văzut Dumnezeu față în față. M-am întâlnit cu Dumnezeu. Fața lui Dumnezeu. Uneori a intra a avea acces la prezența lui Dumnezeu se face prin luptă. Deci nu te mira că uneori te vei ruga ceva și vine lupta și tu te plângi. Tu zici, pe nu înțelegi că lupta e de fapt e răspunsul la rugăciunea ta. Doar că slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor. Și din câte știu, dacă tu ești răscumpărat prin sângele lui Iisus Hristos, ești preot și împărat. Deci, ca și împărat, ar trebui să cercetezi lucruri ascunse. Chiar și acel nume nou care vine prin această luptă. Ai. De aceea Dumnezeu nu omoară leul care vine împotriva ta. Pentru că uneori va trebui să te lupți ca să capeți un nume nou. Să fie un update. Ok, hai să termin cu gândul ăsta. David a capătat un nume nou după ce s-a luptat cu Goliat. Și tu o să-mi zici, dar frate Glenn, nu scrie nicăieri că David după s-a numit altfel. Da, nu s-a numit altfel. S-a numit tot David, dar greutatea numelui lui nu mai era aceeași. A capătat un nume nou. Da, se numea tot David, dar femeile o să cânte Saul a omorât miile, David 10.000.
Dar asta nu înainte să facă isprăv. Deci după ce l-a doborât pe Goliat, chiar dacă se numea David, numele lui avea o mai mare greutate. A capătat un nume nou. Dumnezeu să te binecuvinteze.